Bine v-am găsit la acest meci nebun din Liga 1. Eu sunt Sergiu Timar, iar co-comentatorul acestui meci este Geo Ciungălan. Da, Sergiule, mersi. Sunt așteptări mari din partea ambelor tabere. Meciul acesta promite un adevărat spectacol. Geo, ție cum ți se par lucrurile? Cred că jucătorii cheie ai echipelor vor face diferența în această partidă. Și iată formulele de start din acest meci. Așadar, a început spectacolul. Raul Rusescu! Rusescu! A fost prima minge trimisă pe poartă. Chiar a fost un șut bun, dar distanța a fost cam mare. Cam greu să pui probleme unui portar bun de la o asemenea distanță. Lovește balonul! Foarte frumos șutul, dar cam inutil. Ce încercare bună! Balonul a trecut la câteva palme de bară. Unii suporteri cred că au văzut-o în poartă. E o adevărată plăcere să vezi o echipă atât de ofensivă. Jucătorii sunt plini de încredere și de energie. Acesta e fotbalul care îmi place mie. Adrian Popa. Balonul ajunge la Alex Bourceanu. E o cursă promițătoare. Centrează în mijlocul careului. Cosmin Matei. Șansă de gol acum. Ce pasă grozavă. Cât de bine a țâșnit la această fază. A simțit bine jocul. Dacă reușea să și marcheze... Mihai Pintili. A trecut primul sfert de oră. Mihai Pintili. Raul Rusescu. A deschis bine jocul. Iată-ne la eternul derby al României. Este meciul în care se înfruntă cele mai titrate și cele mai populare echipe din România. Primul meci dintre Steaua și Dinamo a fost în 1948, iar victoria a aparținut dinamoviștilor. A luat-o pe cont propriu, duce bine mingea. Este lovitură liberă pentru Steaua. Trage direct! A mizat pe forță! Nu m-am așteptat să încerce poarta de la acea distanță, dar ce aproape a fost de gol. I-a dat ceva emoții portarului. Cătălin Munteanu. A pasat cam neglijent. Adrian Popa. Bună preluarea. Și Cristian Tănase. Nicolici. Nicolici. Este o cursă foarte bună. Încearcă de la distanță. Ce paradă! A fost destul de liber, așa că a meritat să-și încerce șutul. Chiar a avut un culoar bun. S-a apărat bine, e out.
Daniel Georgievski. Primite bine! Nu putea gafa la această fază. A fost o intervenție decentă, deși am impresia că portarul a reacționat cam târziu, în ciuda plasamentului bun. Adrian Popa. Cred că va forța o pătrundere. Balonul ajunge la Alex Bourceanu. Iată și fluierul. Repriza s-a încheiat. E pauză. Cred că antrenorul e mulțumit, în ciuda faptului că e 0-0. Au avut multe ocazii, dar portarul advers e într-o zi măreață. Totuși, dacă o țin tot așa, mai mult ca sigur vor marca în a doua repriză. Deocamdată nu s-a marcat niciun gol. E 0-0. Dinamo București și Steaua București. Tănase! Și îndepărtează pericolul. Și Iasmin Latovnevici. Nu au pierdut posesia. Trimite puternic. Ocazie imensă. Gol! Gol, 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 gol! Incredibil! A marcat în sfârșit! E un jucător de rasă! Fundașii au și vina lor la acest gol. Partida se reia de la 1-0. Câteva cuvinte de încurajare și de susținere din partea antrenorului ar putea să le ridice moralul. Cred că vor face o repriză secundă mai bună. Pasă în adâncime. Bună preluarea. Și Cristian Tănase. Mihai Pintili. Frumoasă pasa. Constantin Nica. Edgar Alvarez. Interesantă pasă. Balonul ajunge la Alex Bourceanu. Și Cristian Tănase. Balonul ajunge la Alex Bourceanu. Ne apropiem de ultimele 15 minute ale partidei. Balonul ajunge la Alex Bourceanu. Adrian Popa. Mingea a ieșit în afara terenului. Se vede că sunt plini de încredere, dar trebuie să joace mai prudent acum, să țină de minge. Chiar dacă încă mai au energie, să nu cumva să fie surprinși pe contraatac. Cât de bine l-a găsit! Curge bine atacul! A ratat complet acest atac. E fault. E posibil să fie avertizat. Da, arbitrul îi arată cartonașul galben. Este fază fixă pentru Dinamo. Au câțiva executanți buni în echipă. Ar putea marca din această fază și să restabilească egalitatea. Oh, ce gol fabulos! E reușită anului! A marcat un gol fenomenal! Ce moment vital pentru Dinamo! Portarul nu avea cum să intervine la această minge. Ce frumoasă a fost această execuție! Portarul nu a avut nicio șansă la acest gol. Iată ce schimbare inspirată! Antrenorul a gestionat bine situația! Ce inspirat a fost antrenorul cu introducerea acestui jucător. Cred că acum a crescut în ochii antrenorului. Partida reîncepe, iar scorul este egal. Cu ce elan joacă? Cred că vor forța marcarea golului victoriei. Jucătorii par foarte determinați, iar publicul îi împinge de la spate. În plus, cui îi plac reprizele de prelungiri? Jucătorilor cu siguranță nu. Acum!
Așteptăm să vedem! Ar putea trage la poartă! Și e gol! Gol! Ce execuție fantastică! Au marcat la ultima minge a meciului! E o reușită de pus în ramă! Ei bine, după acest gol pot să spun că asistăm la un fotbal de calitate. Jucătorii joacă cu pasiune, cu determinare, muncesc enorm. E un spectacol. Au reușit să preia conducerea, dar vor reuși oare să-și mențină avantajul în aceste ultime minute? Este un gol extrem de important, marcat într-un moment, aș putea spune, decisiv. Să vedem dacă vor fi capabili să gestioneze restul partidei și să-și asigure victoria. Arbitrul a pus capăt reprizei secunde.